Uite ce zare, că îmi fluieră și mie bețele. Ăsta nu știe de unde vine fluieratul. Dă mă că te-am lovit, mă, prostule. Acum coborâm pe un picior de plai, pe o gură de rai. Ia uite cât de frumos e aici. Ia uite, bă. N-am și o cameră GoPro. Au toți neaveniții cameră GoPro și uite, eu filmez frumusețile astea și n-am cameră GoPro. Ha! Hai, și e în viață. Mark. Copănează, de ce pleci, fă, copănează, de ce pânți? Copănează. Nici aici nu scăpăm de șori. Stai cu minte, mă. Bă, sincer, mi-am băgat bețele și am trimis pe ăștia la plimbare un pic, ca să pot să ridic telefonul. Haideți, băi! Hai, Nix! Hai! I-am aruncat un bulgăre și acum nu-l găsește. Stai să speriem pe ăsta să vină încoa. Suntem după creastă ea. Hai, mă, încoace. Hai, fă copăneasă încoa. Hai, e copăneasă încoa. Hai că o luăm pe pârtie neagră aici. Și în loc să mergem pe roșie, am mers pe albastră asta și acum mai dăm aici la vale, pe neagră. Uite. Hai, hai, băiatul. Haide. Căpănează. Eu ce-l unică. Căpănează. Căpănează. Ne, stai cu minte. Ne, stai, mă, nu mai te sui. Bă, îmi bag picioarele în suitul tău. Gata, te dezvăț, futu-ți rasa, mătii. Cât îmi place mie să mă țopăi, te dezvăț. Hai, nu, că îmi place cum faci. Ia vezi aici, la sârmă ghimpată. Stai mai la umbră că face insolație. Era o babă în Parlament, uitează. Care țipă la un Doberman. Vino la umbră că faci izolație. Căpăneasă. Copăneasă. Uite, a venit furia roșie. Turbo. Hai după căpăneasă, hai. Hai, ce le curățăm bucani și mai încolo îi noroim, băgai mea și picioare. Hai, mai dăm niște zăpadă. Hai, mă. Hai, Nix, mergi. Hai, mă, mergi. Nu mai am nicio minge, dă-i. Așa, du-te după căpăneasă, ia uite. A văzut asta ceva? Bă, a văzut asta ceva. Ce ai văzut, fă? Deci mai am 3 minute de filmat, 4 minute. Hai. Nu mai am memorie. Nu mai ține memoria, maică. Eu a luat bățul, mă, eu. Dacă n-are el minge, a luat el bățul. Da, dacă nu ți-l aruncă nimeni, degeaba ai băț, prostule. Ia, hai că luăm, ia, vină încoa, scoatem mingea, hai. Ia.
ce nu sună, mă? He, gata, hei, gata, stai cu minte, hai, vino încoace. Cofi, vino mai încoa. Hai să ocolim noroi alea, Cofi, hai vino încoa. Stai cu minte, mă. Hai, la băieții cu ATV-urile pe aici. Orice nou născut era uns cu untură de urs. Aici o coborâre la vară cu bicicletele să fie genială. Genială! Mai am un minut doar. Și cam asta ar fi din frumusețea locului. Ăsta e drum aici. Dar mie îmi place să o iau prin livezi. Ia uite-te și tu. Mamă, și cum s-a menținut. Băi, cum s-a menținut zăpada asta. Cât de bine s-a menținut. Ce faci, mă? Păi așa se face, mă. Încă 20 de secunde. Stai să surprind și... Cât de mișto e asta. Asta e că noi am luat-o pe acolo, pe jos. Cât de mișto e pe aici. E pe aici, haide. Să duce camera. Să duce filmarea.